La origine, dreptul de autor ar fi trebuit să protejeze niște opere în favoarea unui public și în favoarea, bineînțeles, dacă vrei, unei istorii intelectuale și unei dezvoltări culturale. Asta era ideea de bază, una dintre ideile de bază. De fapt, dreptul de autor astăzi e un privilegiu mascat, seamănă mult mai mult cu ceea ce numeam privilegiul regelui și e folosit pe de-o parte ca mecanism economic, pe de altă parte ca un mecanism prin care poți cenzura tot felul de idei, opinii politice, sociale care nu-ți convin. Actualul sistem nu îi servește nici pe artiști, pe inovatori și nici publicul. Actualul sistem servește intermediarii și producătorii, editorii, dacă vrei, într-un sens foarte larg. De fapt, ce face propunerea aceasta a Comisiei? Vine cu niște amenințări foarte clare la adresa practicilor noastre online. Este amenințat pe de-o parte dreptul la link, pe de altă parte este amenințat dreptul la upload, să zicem, sau dreptul de a contribui cu ceva în lumea digitală. Păi sunt vreo două articole, 11 și 13, dacă nu mă înșel, și pe de-o parte unul dintre articole cere ca de fiecare dată când un motor de căutare sau orice platformă folosește un link sau un mic fragment, cum ar fi prima propoziție dintr-un text, și ceea ce se întâmplă cumva în mod automat când pui un link undeva, toate aceste lucruri se facă cumva sub o licențiere, într-o formă sau alta, sau contractual, ceea ce va bloca enorm tot conținutul online. Pe de altă parte, în momentul în care platformele de conținut, de orice tip, de la YouTube, la platforme de texte, nu știu, toate, sunt zeci, sute de astfel de platforme, sunet, text, imagine, ce vreți. În momentul în care utilizatorul ar trebui să încarce un conținut, aceste platforme ar trebui să-l verifice în avans dacă acel conținut e cumva protejat de acele drepturi și dacă este pus în mod legal. Acest lucru va duce la niște costuri imense pentru acele platforme, va duce la limitarea libertății de expresie, va duce la un sistem de hoții și vardiștii. Ne vom juca de hoții și vardiștii, cu toate că actualul sistem e destul de funcțional. În momentul în care tu descoperi un conținut asupra căruia doar tu ai drepturi, tu poți să ceri ca el să fie dat jos de pe acele platforme. Și majoritatea platformelor se conformează. Eu nu înțeleg de ce e nevoie de acest update în directivele europene, pentru că el nu va duce decât la blocarea, griparea întregului sistem și la limitarea utilizării și la limitarea exprimării libere în mediul online. Internetul este un corpus imens de date, texte, sunete, imagini și așa mai departe. Acest corpus imens poate fi străbătut în mod automat de diversi roboței. Odată ce el este străbătut, acele date extrase pot fi puse în tot felul de configurații și ne pot duce la producerea unei cunoașteri noi, de cele mai multe ori, sau măcar la noi intuiții pe care le-am putea avea asupra vieții sociale, cunoașterii discursurilor în general. Ce face această reformă? Încearcă cumva să permită doar institutelor de cercetare să poată face acest text and data mining, dacă vrei. Ar trebui să ne bucurăm, nu? Institutele de cercetare pot să facă chestia asta. Dar nu trebuie să ne bucurăm, pentru că nu doar institutele de cercetare sunt interesate de acest corpus imens de date și texte, ci absolut oricine, de la entități comerciale la niște amatori, la niște hobbiști ai internetului. O adevărată reformă ar fi cea care pleacă de la necesitățile creatorilor și așteptările publicului, lăsând intermediarii undeva pe drum. Ei nu trebuie scoși din schemă, fără îndoială, dar nu trebuie să mai fie centrali. O adevărată reformă ar inversa și ar lăsa standardul să fie libertatea accesului la informație, iar excepția să fie mai degrabă dreptul de autor. Dacă nu permitem tuturor oamenilor să-și poată antrena actualele și viitoarele inteligențe artificiale, vom crea o nouă formă de fractură digitală și o nouă formă de fractură a cunoașterii. Iar Comisia Europeană cu succes contribuie la viitoarea fractură digitală.